Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Numele meu este Elda Cristina Munteanu și vocea mea te va însoți în partea a doua a cărții Limbajele iubirii, de Gary Chapman. Înainte de a examina cele 5 limbaje ale iubirii, trebuie totuși să vorbim despre un fenomen destul de confuz: experiența euforică a îndrăgostirii. Îndrăgostirea. A dat buzna la mine în cabinet, fără să aibă programare, întrebând-o pe secretară dacă pot să o primesc pentru 5 minute. O cunoșteam pe Jane de 18 ani. Avea acum 36 și nu fusese niciodată măritată. De-a lungul anilor avusese diversi iubiți, unul vreme de 6 ani, altul 3 ani și alți câțiva pe perioade mai scurte. Din când în când își programa câte o oră la mine pentru a discuta o anumită problemă ivită în relația ei. Era o fire disciplinată, conștiincioasă, organizată, atentă și iubitoare. Nu-i stătea deloc în fire să dea buzna la mine în cabinet, așa, fără să se anunțe. Mi-am spus, probabil trece printr-o criză cumplită dacă ea dă buzna așa, fără oră programată. I-am spus secretarei mele să o poftească și mă așteptam să o văd izbucnind în lacrimi și povestindu-mi vreo întâmplare tragică de îndată ce s-a închis ușa. Ea însă a intrat aproape țopăind în cabinet, radiind de încântare. "Ce mai faci, Jane?" am întrebat. "Excelent," mi-a răspuns ea. "Nici când nu m-am simțit mai bine. M-a mărit." "Serios?" i-am replicat, arătându-mi șocul. "Cu cine și când?" "Cu David Delsby," a exclamat ea. "În septembrie, palpitant. De când vă cunoașteți?" "De 3 săptămâni." Știu că e o nebunie, după ce de atâtea ori am fost în pragul căsătoriei. Nici mie nu vine să cred, dar simt eu că David este ceea ce trebuie. Am știut amândoi de la prima întâlnire. Sigur că nu am discutat asta din prima seară, dar după o săptămână m-a cerut de nevastă. Am știut că o să mă ceară de nevastă și am știut că o să-i spun da. În viața mea nu mai simțisem așa ceva. Știi bine ce relație am avut de-a lungul anilor și cât m-am chinuit. De fiecare dată ceva nu era în regulă. Simțeam eu că nu e cazul să mă mărit cu niciunul dintre ei, dar categoric că David este alesul. Între timp, Jane se legănea pe scaun, chicotind și spunând: "Știu că e o nebunie, dar sunt atât de fericită. În viața mea n-am fost mai fericită." Ce se întâmplase cu Jane? Se îndrăgostise. În mintea ei, David era cel mai grozav bărbat pe care îl întâlnise vreodată. Era perfect din toate punctele de vedere. Avea să devină soțul ideal. Se gândea la el zi și noapte. Faptul că David mai fusese căsătorit de 2 ori, că avea 3 copii și că avusese 3 slujbe numai în ultimul an, nu părea să conteze pentru Jane. Era fericită și convinsă că va fi veșnic fericită cu David. Era îndrăgostită. Cei mai mulți dintre noi pășim în căsnicie pe calea experienței îndrăgostirii. Întâlnim o persoană ale cărei trăsături fizice și de personalitate creează un șoc electric suficient pentru a declanșa sistemul de alarmă al iubirii. Sirenele sună și începem să cunoaștem persoana respectivă. Primul pas poate fi împărțirea unui hamburger sau a unei fripturi, în funcție de buget, dar de fapt nu mâncarea contează. Suntem în căutarea descoperirii iubirii. Oare acest sentiment plin de căldură, amețitor, care te furnică să fie iubirea adevărată? Uneori, amețeala dispare după prima întâlnire. Aflăm, de exemplu, că se droghează și atunci ne trece emoția. Nu mai vrem să mâncăm un hamburger împreună. Alteori, sentimentul este tot mai amețitor, chiar și după hamburger.
Avem grijă să mai trăim câteva experiențe împreună și, foarte curând, intensitatea sentimentului crește în asemenea măsură încât ne trezim spunând: cred că m-am îndrăgostit. În final, suntem convinși că aceasta este iubirea adevărată și îi spunem și celuilalt în speranța că sentimentul este reciproc. În caz că nu este așa, lucrurile se liniștesc puțin sau ne dublăm eforturile pentru a impresiona și a câștiga iubirea celui drag. Când este reciproc, începem să vorbim despre căsătorie pentru că toată lumea este de acord că îndrăgostirea este baza ideală pentru o căsnicie reușită. Când se ajunge la momentul culminant al îndrăgostirii, totul se transformă într-o experiență euforică. Suntem obsedați afectiv unul de celălalt. Adormim gândindu-ne unul la celălalt. Când ne trezim, celălalt este primul lucru care ne vine în gând. Tânjim să fim împreună, iar momentele petrecute în doi sunt un fel de anticameră a paradisului. Când ne ținem de mână, avem impresia că sângele ne curge simultan prin vene. Ne-am putea săruta la nesfârșit dacă n-ar trebui să mai mergem și la școală sau la muncă. Îmbrățișările stimulează visurile în căsnicie și extaz. Persoana îndrăgostită trăiește cu iluzia că alesul este perfect. Mama celui îndrăgostit poate vedea defectele celuilalt, dar el nu. Mama îi spune: dragule, te-ai gândit la faptul că 5 ani a fost sub tratament psihiatric? Dar el răspunde: vai mamă, zău așa, au trecut deja 3 luni de atunci. Prietenii de asemenea văd defectele, dar nu îi le vor spune decât dacă el insistă sau probabil că el nu o va face, pentru că în mintea lui ea este fără cusur și ceea ce gândesc ceilalți nu contează. Visurile de dinainte de căsătorie imaginează această perioadă drept un veșnic extaz. Ne vom face unul pe celălalt extrem de fericiți. Alții n-au decât să se certe și să nu se înțeleagă. Nu va fi cazul nostru. Noi ne iubim. Desigur că nu suntem chiar întru totul naivi. Știm că, în final, vor exista și neînțelegeri, dar suntem convinși că vom discuta despre aceste neînțelegeri deschis și că unul dintre noi va fi întotdeauna dispus să lase de la el, iar până la urmă ne vom înțelege. E și greu să vezi astfel de lucruri atunci când ești îndrăgostit. Ni s-a dat să înțelegem că dacă suntem cu adevărat îndrăgostiți, asta va și dura la nesfârșit. Vom avea mereu aceleași sentimente minunate ca în momentul îndrăgostirii. Nimic nu va putea interveni vreodată între noi. Nimic nu va putea înfrânge dragostea noastră. Suntem îndrăgostiți și prinși în mrecele frumuseții și farmecului celuilalt. Dragostea noastră este lucrul cel mai grozav pe care l-am trăit vreodată. Constatăm că unele cupluri căsătorite s-au înstrăinat de acest sentiment, dar nouă nu o să ni se întâmple asta niciodată. Raționamentul nostru este: poate că nu s-au iubit cu adevărat. Din păcate, experiența veșnicei îndrăgostiri este ficțiune pură și nu realitate. Doctorul Dorothy Denov, psiholog, a făcut studii aprofundate în privința fenomenului îndrăgostirii. După ce a studiat nenumărate cupluri, ea a ajuns la concluzia că durata medie a unei obsesii romantice este de 2 ani. În cazul în care este vorba de o idilă tainică, poate dura ceva mai mult. În final, însă, cu toții coborâm iarăși cu picioarele pe pământ. Ni se deschid ochii și descoperim lipsurile celuilalt. Recunoaștem că parte din trăsăturile sale de personalitate sunt de fapt de-a dreptul enervante, tiparele comportamentale sunt plicticoase, este în stare să chinuiască și să mânie,
eventual chiar să spună vorbe grele sau să critique totul. Aceste amănunte pe care le-am neglijat pe vremea când eram îndrăgostiți devin munți de netrecut. Dintr-o dată ne amintim de vorbele mamei și ne întrebăm: cum am putut să fiu atât de nesăbuit? Bun venit în lumea reală a căsniciei, în care întotdeauna rămân fire de păr în ghiuvetă și sunt pete pe oglindă, iar discuțiile pornesc de la felul în care este pus sulul de hârtie igienică și dacă trebuie lăsat sau nu capacul toaletei. Este o lume în care pantofii n-ajung singuri în dulap, iar sertarele nu se închide la sine. Hainele nu le plac cuierelor și șosetele nu sfârșesc direct în coș. În această lume și o privire poate jigni, iar un cuvânt poate distruge totul. Iubiții au devenit între timp dușmani, iar căsnicia un teren de luptă. Ce s-a întâmplat cu experiența îndrăgostirii? Vai, din păcate, nu a fost decât o iluzie prin care am fost păcăliți să semnăm în dreptul unei linii punctate că vom fi alături la bine și la rău. Nu e de mirare că atât de mulți blestemă căsnicia și pe partenerul pe care l-au iubit cândva. La urma urmei, dacă am fost înșelați, avem și dreptul să ne înfuriem. Oare am iubit cu adevărat? Cred că da. Problema a fost una de informare defectuoasă. Informația greșită a fost ideea că obsesia îndrăgostirii va dura la nesfârșit. Ar fi trebuit să știm că nu e așa. Din simpla observare a lumii din jur, ar fi trebuit să ne dăm seama că dacă oamenii ar rămâne obsedați de iubire, ar avea probleme serioase. Unda de șoc s-ar transmite la nivelul afacerilor, al industriei, al bisericii, al învățământului și al restului societății. De ce? Pentru că oamenii îndrăgostiți își pierd interesul pentru preocupările altora. De aceea se mai și numește obsesie. Studentul care se îndrăgostește până peste urechi constată că notele lui sunt tot mai mici. E greu să înveți când ești îndrăgostit. Mâine ai un examen despre războiul din 1812, dar cui îi pasă de războiul din 1812? Când ești îndrăgostit, nimic nu mai contează. Un bărbat mi-a spus odată: doctore, slujba mea se duce de râpă. Ce vrei să spui? Am întrebat. Am cunoscut o fată, m-am îndrăgostit și nu mai sunt în stare să fac nimic. Nu mă pot concentra asupra slujbei. Toată ziulica visez la ea. Euforia stării de îndrăgostire ne creează iluzia că ar exista o relație intimă. Avem senzația că aparținem unul celuilalt, că putem depăși orice problemă. Ne simțim altruiști unul față de celălalt sau, cum spunea un tânăr despre logotnica sa, nu pot concepe că aș fi în stare să-i fac vreun rău. Unica mea dorință este să-i aduc fericirea. Aș fi în stare de orice ca să o știu fericită. O asemenea obsesie ne lasă falsa impresie că atitudinile noastre egoiste au dispărut complet și că am devenit un fel de Maica Tereza în stare să facem orice pentru binele celuilalt. Motivul pentru care ne purtăm fără niciun fel de opreliști este că sincer credem că iubitul gândește la fel în ceea ce ne privește. Suntem convinși că și ea este trup și suflet pentru satisfacerea nevoilor noastre, că ne iubește pe cât o iubim și că nu ne-ar face niciodată vreun rău. Aceste gânduri sunt imaginație pură. Nu că am fi nesinceri în ceea ce gândim și simțim, dar nu suntem realiști. Nu luăm în calcul realitatea naturii umane. Noi suntem din fire egoiști. Lumea se învârte în jurul nostru. Nimeni nu este total altruist. Euforia îndrăgostirii doar ne dă această iluzie.
De îndată ce experiența îndrăgostirii se reîntoarce la drumul firesc, nu uita că poți fi îndrăgostit cam 2 ani, revenim în lumea realității și începem să ne impunem drepturile. El își va exprima dorințele, dar dorințele sale vor fi diferite de ale ei. El dorește să facă dragoste, dar ea este prea obosită. El vrea să-și cumpere o mașină nouă, dar ea spune, e absurd. Ea vrea să-și viziteze părinții, dar el spune, nu-mi place să petrec atâta vreme cu familia ta. El vrea să joace fotbal, dar ea zice, iubești mai mult sportul decât pe mine. Încetul cu încetul, iluzia intimității se evaporă și dorințele individuale, emoțiile, gândurile și tiparele de comportament ies la iveală. Avem de-a face cu 2 individualități. Gândurile lor nu s-au contopit, iar emoțiile s-au înfrățit doar pentru puțină vreme în acest ocean al dragostei. Acum, valurile realității încep să-i despartă. Ies din starea de îndrăgostire, iar în acest moment fie se retrag, se despart, divorțează și caută noi experiențe afective, fie încep munca grea de a învăța să se iubească în afara obsesiei euforice a îndrăgostirii. Unii cercetători, printre care și psihiatrul Scott Peck și psihologul Dorothy Tennov, au ajuns la concluzia că experiența îndrăgostirii nici că ar trebui să presupună sintagma dragoste. Dr. Tennov a inventat termenul de contopire pentru îndrăgostire, astfel încât să facă distinție dintre aceasta și ceea ce consideră ea ar fi iubire adevărată. Doctorul Peck susține că îndrăgostirea nu este o iubire adevărată din 3 motive. Pentru că îndrăgostirea nu este un act de voință sau o alegere conștientă. Oricât de mult ne-am dorit să ne îndrăgostim, nu putem să o facem pur și simplu. Pe de altă parte, se poate prea bine nici să nu urmărim așa ceva atunci când ne apucă. Cel mai adesea ne îndrăgostim într-un moment nepotrivit și de cine nu trebuie. În al doilea rând, îndrăgostirea nu este iubirea adevărată, pentru că nu presupune efort. Tot ceea ce facem, aflați fiind în starea de îndrăgostire, presupune foarte puțină disciplină sau niciun efort conștient din partea noastră. Lungile și costisitoarele telefoane pe care ni le dăm unul altuia, banii cheltuiți ca să ne vedem, darurile oferite, proiectele pe care le facem, lasă impresia că nu ne costă nimic. Tot așa cum pasărea își construiește cuibul din instinct și starea de îndrăgostire ne împinge să facem lucruri nefirești. În al treilea rând, cel care este îndrăgostit nu e cu adevărat interesat de progresul personal al celuilalt. Dacă avem vreun scop în minte atunci când ne îndrăgostim, acela este de a sfârși cu singurătatea noastră și să ne asigurăm, poate, prin căsătorie, de acest rezultat. Experiența îndrăgostirii nu se concentrează asupra progresului nostru sau al celeilalte persoane. Ne dă mai degrabă impresia că l-am obținut deja. Suntem în culmea fericirii și unica noastră dorință este ca lucrurile să rămână așa. Sigur că persoana iubită nu trebuie să se mai schimbe în vreun fel, pentru că este perfectă și pur și simplu sperăm să rămână perfectă. Dacă îndrăgostirea nu este iubirea adevărată, atunci ce este? Dr. Peck conchide că este o componentă instinctuală determinată genetic al comportamentului de împerechiere. Cu alte cuvinte, colapsul temporal al granițelor eului, datorat îndrăgostirii, reprezintă un răspuns stereotip al ființei umane la o configurație de impulsuri sexuale interne și stimul sexual extern, servind la o creștere
a posibilității de împerechiere și slujind astfel la supraviețuirea speciei. Indiferent dacă suntem sau nu de acord cu această concluzie, cei care am fost îndrăgostiți și ne-a trecut, vom accepta mai mult ca sigur că acest tip de experiență ne catapultează pe o orbită afectivă mult mai puternică decât orice altceva. Ea are tendința să ne facă să nu mai gândim logic și adesea ne trezim făcând asta, spunând lucruri pe care nu le-am fi făcut niciodată în stare de veche. De fapt, când ne revenim după o asemenea obsesie, adesea ne întrebăm cum te-am făcut una ca asta. Când valul emoțiilor scade și revenim în lumea reală, când neînțelegerile ies dintr-o dată la iveală, câți dintre noi nu ne-am întrebat: oare de ce ne-am căsătorit? Doar nu ne înțelegem în nicio privință? Și totuși, în momentul de vârf al îndrăgostirii, am avut impresia că ne înțelegem în toate privințele, sau, cel puțin, în toate privințele importante. Să însemne oare asta că am fost păcăliți să ne căsătorim de această iluzie a îndrăgostirii? Există două posibilități. Suntem sortiți unei vieți nefericite alături de partener sau trebuie să sărim din barcă și să încercăm iar. Generația noastră a optat pentru această din urmă soluție, în vreme ce generația anterioară o alesese pe cea dintâi. Înainte de a ajunge mecanic la concluzia că am făcut cea mai bună alegere, poate că ar trebui să examinăm puțin și datele problemei. În prezent, în Statele Unite, sfârșesc printr-un divorț 40% dintre cei aflați la prima căsătorie, 60% dintre cei aflați la a doua căsătorie și 75% dintre cei aflați la a treia căsătorie. Aparent, posibilitatea unei a doua sau a treia căsnicii care să fie și fericită nu prea pare solidă. Cercetările indică faptul că există totuși o a treia cale mult mai bună. Putem recunoaște experiența îndrăgostirii drept ceea ce este, cu vârf emoțional temporar, și putem porni în căutarea adevăratei iubiri alături de partenerul nostru. Acest tip de iubire este una afectivă, nu doar obsesivă. Este o iubire care contopește rațiunea și sentimentul. Ea presupune un act de voință și disciplină, reorganizând nevoia de progres personal. Cea mai importantă nevoie afectivă nu este să ne îndrăgostim, ci să fim iubiți cu adevărat de celălalt, să distingem acea iubire care derivă din rațiune și alegere și nu din instinct. Simt nevoia să fiu iubit de cineva care alege să mă iubească, care vede în mine ceva ce merită iubit. Acest tip de iubire presupune efort și disciplină. Este alegerea de a investi energia într-un efort depus în avantajul celuilalt, știind că dacă persoana aceasta este îndrăgostită prin efortul său și tu vei avea o satisfacție, satisfacția de a fi iubit cu adevărat pe cineva. Asta nu presupune euforia experienței îndrăgostirii. De fapt, adevărata dragoste nu poate începe până ce îndrăgostirea n-a ajuns la final. Nu putem să acordăm valoare acelor lucruri frumoase și generoase pe care le facem într-o stare obsesivă. Atunci suntem împinși și purtați de valul unei forțe instinctive ce nu intră în tiparele comportamentului nostru normal. Dar dacă, odată întorși în lumea reală a alegerilor omenești, hotărâm să fim frumoși și generoși, aceasta este iubirea adevărată. Nevoia de iubire trebuie satisfăcută dacă vrem să fim sănătoși din punct de vedere emoțional. Indivizii căsătoriți tânjesc după afecțiunea și iubirea partenerului lor. Ne simțim în siguranță atunci când suntem convinși că partenerul ne acceptă, ne dorește și se implică în asigurarea bunăstării noastre.
În faza de îndrăgostire am trăit toate aceste emoții. A fost un paradis cât timp a durat. Greșeala noastră a fost să ne închipuim că va dura veșnic. Însă obsesia nu e făcută să dureze veșnic. Manualul căsniciei nu o menționează decât în introducere. Miezul cărții constă în iubirea rațională și voită. Este acel tip de iubire pe care ne-au recomandat-o dintotdeauna înțelepții. Este iubirea asumată. Aceasta este vestea cea bună pentru acele cupluri căsătorite care și-au pierdut emoțiile în timpul îndrăgostirii. Dacă iubirea este o alegere, înseamnă că au capacitate să iubească și după ce obsesia îndrăgostirii a pierit și s-au reîntors în lumea reală. Acest tip de iubire începe cu o atitudine, un stil de gândire. Iubirea este acea atitudine ce pare că spune: sunt căsătorit cu tine și am ales să mă preocup de interesele tale. Cel care alege să iubească va găsi și căile potrivite pentru a-și exprima hotărârea. Unii ar putea contesta însă acest fapt spunând: totul pare atât de steril. Iubirea este doar o atitudine ce adoptă un comportament potrivit. Cum rămâne cu stelele căsătoare, baloanele și emoțiile profunde? Cum rămâne cu anticiparea gesturilor, făcutul cu ochiul, magia sărutului, palpitantul moment al sexului? Ce se întâmplă cu siguranța afectivă care apare atunci când știi că ești pe primul loc în mintea lui? Despre asta este vorba în această carte. Cum putem satisface nevoia afectivă profundă de a fi iubit al celuilalt? Dacă putem învăța să o facem și alegem să o facem, atunci iubirea pe care o vom împărtăși va fi minunată, mai presus de tot ceea ce am simțit vreodată fiind îndrăgostiți nebunește. Vreme de mulți ani am discutat despre cele 5 limbaje ale iubirii în timpul conferințelor mele despre căsnicie, precum și în ședințele de consiliere matrimonială. Mii de cupluri sunt gata să ateste validitatea lucrurilor pe care le vei citi aici. Dosarele mele sunt pline de scrisori de la persoane pe care nu le-am întâlnit niciodată și care îmi spun: un prieten mi-a împrumutat una dintre casetele dumneavoastră despre limbajul iubirii și aceasta mi-a revoluționat pur și simplu căsnicia. De ani de zile ne străduiam să ne iubim, dar eforturile noastre nu ne conduseseră la o reușită afectivă. Acum, pentru că vorbim un limbaj al iubirii potrivit, climatul afectiv al căsniciei noastre s-a îmbunătățit simțitor. Când rezervorul de iubire al partenerului este plin și el se simte în siguranță pentru că îl iubești, întreaga lume pare mai frumoasă și partenerul va face tot posibilul pentru a-și atinge potențialul maxim în viață. Dacă rezervorul iubirii este gol și partenerul se simte folosit, dar nu iubit, întreaga lume pare mai sumbră și niciodată nu-și va atinge întregul potențial. În următoarele 5 capitole voi explica cele 5 limbaje ale iubirii, iar apoi, în capitolul 9, voi ilustra felul în care descoperirea limbajului partenerului poate deveni extrem de utilă efortului de a iubi.